pe el. Ghiță 1-0 pentru Olimpia și ați acuzat arbitrajul. Da, da, nu se poate așa ceva, deci bătaie de joc. Știu că suntem noi intrați, promovați, dar măcar să fim lăsați să jucăm. Deci 3 penalti, cel puțin în ultimul minutul 90, nici portarul meu nu scotea așa. O para mingea pur și simplu cu ambele brațe, nu se poate, mă, frate. Deci bătaie de joc la adresa noastră. Noi vrem să jucăm fotbal, dar se pare că deja dacă am bătut și noi etapa 3, deja am ridicat nasul, gata, trebuie să ne taie craca. Nu se poate așa ceva. Despre jucător n-am ce să zic. O juca fotbal, așa mei și în teren să juca fotbal, dar arbitrii o stricat toată partida. Păcat de rezultat, asta e, mergem mai departe. Vedem etapa viitoare, se batem acasă și încercăm să jucăm, dacă suntem lăsați. Dacă nu suntem lăsați, e greu să joci fotbal așa. Se poate. Crezi că doar prestația brigăzii de arbitri a decis acest rezultat? Nu, și jocul nostru slab la început, golul primit în secunda 15, pe adormirea fundașilor central, în fine. A fost o greșeală de-a noastră, dar pe parcurs se putea remedia. Dacă arbitru arbitra cum trebuia și ne dădea ce era de dat. Cel puțin două penaltiuri clare, hai să nu zic trei, dar două clare ca ochiul. Îi întinde careu tricoul numai când nu-i rupe la atacantul meu. Ce face, frate? Trebuie să-i rupă piciorul sau să-i ajungă la spital ca să demușmete. Nu se poate așa ceva. Deci așa și va bătaie de joc. O să vorbești la JF, să nu mai dea niciodată. Deci știam că el e arbitru de găzdar, dar nici în halul ăsta. Deci bătaie de joc la adresa unor echipe. Și păcat că se întâmplă treburi de astea. Noi vrem să fim lăsați să jucăm fotbal și atât. Pe teren, nu prin tribune sau cu arbitrii și să jucăm fotbal, aia vrem. Și sper să fim lăsați în pace să jucăm fotbal. Atât. Bine, mulțumesc și spor în continuare.